Hello, hello, cu bună dimineața! Noi ne-am trezit, mi-am făcut o cafeluță, la fete am făcut un gris cu lapte și am pus ceva piersicuțe și le-am dat să pape. Tina, e bunicel? Da. Poftă bună! Vrei și tu, mama? Acum de mami, da? Poftă bună, Tina! Mulțumesc! Sabrina de fiecare dată când vede că mă pun să gătesc, face papa, papa, pentru că îi trebuie. Mă bucură faptul că mănâncă orice îi dau. De la 5 lunițe a început să mănânce fructe, legume, pisate și da, e bine pentru că nu are pretenții, nu vomită și totul este ok. După ce fetele au mâncat și eu mi-am băut cafeluța, Sabrinuca s-a jucat puțin, după am luat-o și am schimbat-o și între timp îl așteptam pe tati pentru că s-a dus în oraș și ne-a cumpărat ceva de păpicu, a spus să nu mai fac eu și atunci am zis perfect, că după vroiam să mergem la magazin, să cumpăr 2-3 chestii și o să vedeți imediat. Tati, se a dus la fetițe. Uite, faceți un story, vine aici, empanada venezolana. Uite cine a dus tata. Hai, poftiți, vă rog, cu salsa. Tina, ce a dus tati acolo? Empanada și bocata. Poftă bună! Mulțumesc la Și fel. sos? Da. Sos de usturoi, da? Da, cred. Hai, poftă bună să avem! Uitați-vă ce are înăuntru. Este bun. După ce au păpat și fetele, a fost foarte bunicel, am mâncat empanada și bocata cu cărniță, bacon, ou. Sabrina a dormit pentru că i s-a făcut somnic și după ce s-a trezit ne-am pregătit și am plecat în oraș. Mama, sunt aici. Suntem în mașină, ne-am oprit să alimentăm, mergem la cumpărături, să-i cumpăr la Sabrina ciorăpei, la Valentina ceva pătură și aș vrea să caut ceva pijamale pentru că s-a răcit puțin vremea și mai bine să aibă mai multe decât să nu aibă. Cu fetițele, tati parchează mașina și eu le duc puțin să se joace și Valentina filmează. Da. Este soare, dar rade puțin vânticelul, dar este ok.
tati merge să-și cumpere Adidas și noi stăm jos. Am venit la mașină, am făcut cumpărături, am luat mai multe chestii. Inițial am spus că iau o pătură, ceva pijamale, dar am cumpărat mai multe și o să mergem acasă. Vreau să fac păpicul că ne este fomică. Cu Sabrina am venit deja la mașină pentru că a plâns că îi este foame și Valentina cu Dani încă sunt în magazin și caută ceva Adidas și după mergem acasă. No. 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 Nu-i voie? Nu. Dai, Nana, de ce? Ce ți-a făcut? Nu? Lăsați-mi în comentarii dacă vreți să vedeți ce am cumpărat, să fac un mini haul. Doamne, am găsit niște pijamăluțe atât de pufușenie. Deci mi-am cumpărat și eu. Abia aștept să dorm în ele când o să fie sezonul mai rece. Am ajuns acasă, mă schimb și vreau să gătesc.